În anii 90, în România, una din șase familii divorța. Astăzi, din păcate, aproape două din trei familii divorțează. Cauze principale? Infidelitatea, imoralitatea, proasta gestionare a finanțelor, gelozia, anturajele greșite. M-am gândit mult cum să ajut aceste familii, cum să ajut tinerii din ziua de astăzi. Pentru că în căsătorie nu există dragoste. În cuvântul căsătorie nu există love, nici iubire. Dragostea este în oameni și oamenii o pun în căsătorie. Eu nu pot să pun în familia mea bunătate, blândețe, dragoste, răbdare, curaj, respect, decât dacă am aceste valori. Vrei o familie binecuvântată? Vrei copii binecuvântați și vrei un viitor frumos? Investește în tine, investește într-o relație personală cu Dumnezeu. Aici am scris două cărți, 52 de studii biblice, 52 de predici, cu principii, cu valori, pentru cei care doresc o relație cu Dumnezeu și pentru cei care doresc să pună ceva frumos în căsătoria lor. Aproape 1000 de pagini. Ani de zile de muncă care îți vor fi de folos și te vor ajuta nu doar să fii o binecuvântare pentru alții, ci să fii și tu binecuvântat.